Hei, o salutare, oameni buni, și bine v-am regăsit la un nou episod de astăzi în care vă voi arăta 5 nade-uri de beginner, dar nu chiar de beginner, de pro player chiar. Deci hai să nu mai stăm la discuții și să trecem. Eu sunt Smoky, vă rog eu frumos din toată inima mea să dați acolo un like în forță ca să facem și noi să, mă rog, algoritmul, chestii din alea complicate, mă rog, nu-mi pasă, să facem și noi odată 50 de abonați, să începem live-urile alea forță, o să fie distracție maximă, vă zic eu. Deci stați, vreau mai întâi să am mănușile astea cu dual daggers-urile, ia, în sfârșit așa, combo ăsta îmi place mult, de mine am cumpărat am mai recent, deci hai să nu mai stăm la discuții, hai să începem cu primul nade, hai să teleportare, hai să începem cu primul nade, care este grenada. Bun, cred că știți acum cu toții nade-ul ăsta, grenada asta de dădeam cu toții, dar care nu merge. Pentru că în ultimul update, nu știu ce au făcut, nu mai merge acum, vedeți? Explodează mult mai repede grenada și nu mai ajunge grenada. Deci vedeți, dacă, uite, fix aici la balconul ăsta, mini balcon, dacă apăsați la prima, deci bubă și locul ăla, uite, în locul ăsta de aici, așa, și în locul ăla, și nu bine. Dacă știți zona exact că se află la cutia aia, puteți da, uite, exact aici, în jos. Perfect, și se duce exact acolo, dacă știți că e jos. Bun, hai cu următorul nade foarte rapid. Acum cred că ne teleportăm pe habar n-am, dar nu știu, cred că teleportare. Doamne, vede ce tranziții nebune. Ok, acum o să vă arăt un smoke care mi-a luat o grămadă de timp să dau seama de smoke-ul ăsta. E unul din nade-urile mele preferate. Vedeți aici scândura asta? Țineți fix în caputul la țeava asta și săriți, dar aveți grijă să nu dați prea devreme, că o să se lovească în canta asta, da, o vedeți acum? Și o să se ducă în partea aia unde v-am arătat și săriți și dați. Deci acum vă arăt, săriți și dam. Bun, și să vedeți, se duce perfect. Uitați, exact aici se duce perfect. Deci hai să vă mai arăt o dată, cum rapid. Bine, veniți acum frumos cu nade-ul, întoarceți, aruncați și iată. Bun. Mergeți înapoi și dacă putem vedea că e tot acolo, e perfect pus. Nade-ul, deci, da, vedeți? Nade-ul perfect. Deci acum hai să trecem la al doilea nade, care și ăsta e destul de bun, deci teleportare. Bun, știți că înainte era nade-ul ăsta, cel mai popular nade, care îl știa toată lumea, și se duce acolo. Acum nu mai merge, dar haideți să vă arăt un alt nade. Și vă arăt și cu timer cu tot, deci cu timer vă arăt, nu e pistol. Hai să iau și un pistol din ăsta. Vă arăt cu timer cum arată gen nade-ul ăsta, cât de rapid îl faci. Îl faci în 9 secunde, în 7 secunde îl faci cam în 7 secunde așa, deci fix aici, vedeți? Exact aici, guys, săriți și îl dați. Și vedeți, perfect, deci dacă ești la CT faci exact 10 secunde, faci 7 secunde, dar eu am stat mai mult ca să vă arăt. Bun, deci veniți aici și vedeți la 10 secunde 7 v-ați luat nade-ul full și rămâneți 3 HP. Bă, mie îmi place foarte mult nade-ul ăsta, foarte rapid. Na, deci hai să trecem la următorul nade și cred că penultimul nade ăsta, deci da, hai să trecem la următorul nade care este pentru mid. Deci ești CT și te grăbești, vii aici, unde e ața asta, cablul ăsta târnă, sari și îl dai, exact așa. Dau repede pe speed ca să ajungem mai rapid și uitați unde se duce, adică scap de copiii toxici care stau cu cățeaua pe scope. Și pe acum mor, țac, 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 și aici vii, țac în smoke și dai la un mare lamă ce și-a luat. Acum trecem la următorul smoke care e pentru counter, CT, stai că e același lucru, terorist. Uitați aici, vă duceți fix pe linia asta de aici, vă duceți drept până la farul ăsta ce-o fi. Auzi lumină și trebuie să dați între norul ăsta mic și vedeți astea două, mă rog, vă dați seama voi, nu trebuie să fie chiar exact, și puțin exact la mijloc trebuie să-l dați, vedeți unde am eu două buline sub țintă, exact acolo, săriți și-l dați. Acum mergem și se duce fix pe mijloc, uitați cât de bine se duce, vedeți? Deci ocupi toate zonele și aici e bine să mai faci o grenadă, zic eu. Acum hai să trecem și la ultimul smoke, grenadă cred că e acum, deci haideți să vedem, să vă arăt de fapt.
Deci, repede, repejor, hai. Bun. Aici, la fel, e o grenadă foarte ușoară. Deci, stați aici în colț la cutii și dați cu grenada. Deci, fiți atenți. Voi, dacă sunteți la CT și vine unul cantă și campează acolo, exact unde v-am arătat acum, veniți cu grenada și îi loviți pe crouch și loviți botul ăsta și uitați unde se duce. Perfect. Rămâi 3 HP, chiar moră dacă nu ai full viață. Deci, da, cam acestea au fost și nade-urile pe care vi le-am arătat astăzi. Deci, nu uitați acolo să dați un like în forță. Eu am fost Mochi, să duc și până data viitoare. Nu uitați să fiți cei mai șmecheri. Știu că videoclipul ăsta a fost foarte scurt. Videoclipurile viitoare o să le fac mult mai lungi, vă promit eu. Dar momentan am multă treabă, deci da, fac și videoclipuri ca să vă uitați și să nu vă plictisiți. Aici nu vreau să stați să vă plictisiți. Deci da, eu am fost Mochi, până data viitoare, nu uitați că vă și mai șmecheri. Pa!